Salut, prieteni! Sunt Marius. Am astăzi pentru voi un scurt film în care vreau să vă prezint un mini display adapter pentru Mac cu care o să conectez MacBook Pro la un monitor standard. Produsul costă 29 de euro și l-am cumpărat de la Apple Store din München. Avem practic un adaptor simplu care permite conectarea cu un cablu standard, dacă vreți vechi, de tip vechi VGA și care la laptopul Mac se conectează pe mini display port. În acest moment suntem conectați la, la display și după cum vedeți laptopul este închis, iar pentru faptul că este alimentat, acesta nu intră în standby. Din System Preferences la secțiunea Displays putem alege tipul de tipul de imagine, o rotație, eventual o rotație la 90, la 180 sau la 270, rata de refresh pe care o are imaginea. În măsura în care dorim să folosim monitorul ca pe un ecran extins, avem posibilitatea să alegem din tabul Arrangement, debifând Mirror Displays, să folosim monitorul ca pe un al doilea ecran și practic putem muta ferestre dintr-un din laptop în monitor și invers. Putem lucra cu o fereastră pe laptop și cu altă fereastră pe monitor. Trebuie să știți că acest lucru, acest mod de lucru în care imaginile nu sunt oglindite, dar nu este folosită opțiunea de mirror, duce la o utilizare mai puternică a computerului, a procesorului. Ok, prieteni, acesta a fost. Vă mulțumesc că v-ați uitat și ne vedem în filmulețul următor. Ciao!